Salutare tuturor! În clipul de astăzi vreau să vă prezint cele mai ieftine și cele mai bune motociclete de adventure ce pot fi cumpărate de noi în acest moment în România. Aceste motociclete de adventure sunt mai bune și mai speciale decât motocicletele normale, deoarece, în afară de faptul că merg pe un drum normal, au și avantajul că pot ieși cu ușurință de pe asfalt și te poți aventura pe cărări mai puțin umblate. Și de cele mai multe ori, aceste cărări au priveliști superbe. Bun, acestea fiind spuse, hai să-i dăm drumul și să vedem lista de motociclete. Prima motocicletă de pe această listă este super cunoscută și este o motocicletă ce am testat-o anul trecut în premieră în România. Bineînțeles, este vorba de Royal Enfield Himalayan, singura motocicletă de adventure care a ajuns la Polul Sud. Am și scris un articol pe tema asta la momentul respectiv pe site-ul nostru onelifeadventure.com. Motocicleta asta este super simplă, robustă și construită ca un tank. Sunt foarte mulți motocicliști și foarte multe canale de YouTube care au luat această motocicletă și au mers cu ea prin toată lumea și nu i-a lăsat absolut niciodată pe drum. Ea este pusă în mișcare de un motor monocilindru de 411 cm3. Acest motor este răcit cu aer și ulei și produce doar 25 de cai putere și un cuplu de 32 de Nm. Însă, acest cuplu vine la doar 4000 de rotații pe minut, ceea ce este un avantaj foarte mare când vorbim de motociclete de adventure. Himalayanul are o gardă la sol de 22 de cm, o cursă a suspensiei față de 20 de cm și o cursă a suspensiei spate de 18 cm. Bineînțeles, roata față este de 21 de inci, iar roata spate de 17 inci. Vine cu ABS, este pe injecție, respectă norma Euro 5, are și un mic calculator de bord și navigație. Tot ceea ce am menționat până acum indică o motocicletă capabilă de aventură și credeți-mă că așa și este. Ar putea beneficia, bineînțeles, de un motor puțin mai puternic, dar acesta este un compromis mic, mai ales dacă nu mergi foarte des pe autostradă. După cum spuneam, am testat motocicleta asta personal și am fost foarte mulțumit. Așa că o să las un link în descriere și cu acel clip, iar la aproximativ 5500 de euro nouă, această motocicletă chiar este all-rounderul perfect. Bun, trecem mai departe de la Royal Enfield și mergem la KTM, unde avem KTM 390 Adventure. Aceasta este motocicleta Adventure de buget a celor de la KTM. Bineînțeles, ea este de fapt derivată din KTM Duke 390. Însă, deși are ceva origini stradale, motocicleta asta este destul de capabilă în off-road. Bineînțeles că am testat și această motocicletă personal și pot să vă spun următoarele. Motorul este super puternic pentru un monocilindru de 373 de centimetri. De ce? Pentru că el dezvoltă 43 de cai putere și un cuplu de 35 de Nm. Spre deosebire de Himalayan, acest motor este răcit cu apă și probabil chestia asta îi permite să obțină ceva mai multă putere. Însă dacă motorul este bun și dă o putere neașteptată de la un motor atât de mic, ei bine, cutia de viteze nu este la fel de bună. Nu este deloc foarte bine etajată și mai ales în afara drumului sau în oraș trebuie să schimbi foarte des, iar motorul ăsta de la KTM chiar vrea să fie turat destul de tare mai mereu. Bun, garda la sol este și ea destul de decentă, are 20 de cm, cursa suspensiilor este cam așa și așa, are 17 cm pe față și tot la fel 17 cm și pe spate. Însă la 6500 de euro cât costă această motocicletă, ceea ce primești în plus față de competiție sunt suspensii reglabile și pe față, nu doar pe spate, un sistem inteligent de ABS și de controlul tracțiunii care ține cont inclusiv de unghiul motocicletei și de vremea de afară, iar opțional poți monta și un quick shifter. Asta probabil pentru a compensa nevoia de a schimba destul de des. Iar, din punctul meu de vedere, per total, motocicleta este destul de decentă. Clar, este orientată mai mult pentru șosea, ținând cont și de roțile tubeless din aliaj, ce au dimensiuni de 19 inch pe față și 17 inch pe spate, însă, cu toate astea, credeți-mă că se descurcă destul de decent și în afara drumului. Bun, cam asta ar fi despre KTM 390 Adventure. Trecem mai departe la următoarea motocicletă, care este BMW G310 GS. Practic, numele de Adventure este în momentul acesta sinonim cu gama GS a celor de la BMW. Deci, normal că și ei au produs o motocicletă de adventure de buget. Este atât de buget că, practic, este produsă în India, la fel ca Royal Enfield Himalayan. Însă, asta nu înseamnă că este o motocicletă slabă sau de calitate proastă. Ba dimpotrivă, chiar este o motocicletă foarte faină. Și este o motocicletă confortabilă și bună la toate. Ea nu excelează la ceva anume, adică nu poți să zici că e foarte bună pe drum sau în afara drumului sau
este un tourer absolut sau ceva de genul ăsta. În schimb, ea găsește un echilibru foarte bun între a merge pe asfalt și a merge prin pădure. Este foarte ușoară, are doar 169 de kg, este manevrabilă, iar motorul produce 34 de cai putere și 28 de Nm. Garda la sol este și ea destul de bunicică, 22 de cm, suspensiile față și spate au o cursă egală de 18 cm, la fel ca și KTM vine cu roți tubeless din aliaș cu 19 inch pe față și 17 inch pe spate, însă, spre deosebire de KTM, motorul și cutia merg mult mai bine și parcă cutia de viteze este etajată mult mai bine. Bineînțeles, și aceasta are ABS, însă este doar un ABS normal, nu ca la KTM, iar pe lângă asta vine și cu un sistem ride-by-wire, care este un sistem util, mai ales pentru motocicliști, deoarece îi ajută să nu mai oprească motorul atât de ușor. Bun. Analizând toate informațiile astea și cifrele menționate, pot să zic că sunt destul de respectabile, iar la prețul de 6.250 de euro este un competitor excelent, oferind un balans foarte bun între calitate și preț și un comportament foarte bun atât pe drum cât și în afara acestuia. Și pot spune cumva că, la fel ca și Himalayanul, acest BMW 310 GS este un all-rounder destul de bun. Ok, hai să trecem acum mai departe și să vorbim despre următoarele motociclete care sunt italiene. Relativ. Și anume, vorbim despre Benelli TRK 502X. Brandul ăsta și numele de Benelli în lumea motocicletelor există de foarte mult timp, însă, totuși, de ceva vreme a fost cumpărat de grupul chinezesc Geely Holding Group. Motocicletele au un design italian, dar sunt făcute de fapt în China, iar modelul ăsta TRK 502X este cel mai bun și cel mai bine vândut model al lor, al celor de la Benelli. Încă din denumire putem ghici faptul că avem un motor de 500 cm3 cu 2 cilindri în linie ce produce 48 de cai și 45 de Nm, undeva pe la 5.000 de rotații pe minut. Acestea sunt cifre decente, însă ele sunt umbrite foarte ușor de o greutate de peste 235 de kg la plin. Motocicleta asta e mare. Fraților, e mare, e foarte mare. Este aproape cât un GS 1200 și aproape la fel de grea. De aceea, uneori este posibil să simți puțină lipsă de putere, mai ales dacă ai și pasager. Ea este orientată din nou mai mult pentru mersul pe șosea, chiar dacă are o gardă la sol decentă de 22 de cm, motocicleta vine cu suspensii ce oferă o cursă de doar 14 cm, atât pe față cât și pe spate. Iar revenind înapoi la greutate, la 230 de kg nu este o motocicletă ușor de manevrat, mai ales pe drumuri proaste, cărări mici sau tot felul de locații neprietenoase. Iar eu, care am 1,85 m, abia ating jos cu vârfurile picioarelor la înălțimea mea, da? Deci șaua motocicletii este destul de mare, este poziționată destul de sus și chiar dacă eu am 1,85 m, tot îmi este destul de greu să pun picioarele jos. No. Însă, din fericire, odată ce ai pus-o în mișcare, la fel ca la GS-ul de 1200, aproape că nu mai simți greutatea deloc. Designul este foarte bine realizat, construcția este foarte bună, iar motocicleta în sine este fiabilă și se vinde foarte bine în Europa, tocmai pentru că este o motocicletă bună și costă doar 6.600 de euro. Iar dacă 90% din timp îl petreci pe drum asfaltat și nu în afara lui, e bine, atunci cred că merită să testezi motocicleta asta și să vezi ce poate, deoarece poate fi un adventure tourer perfect pentru tine. Bun, și ajungem la ultima categorie de pe listă, unde am avut așa un pic de dezbatere. Și anume, am vrut să aleg tot o italiancă, Fantic Caballero 500 Rally. La fel ca Benelli, acesta este un brand cunoscut mai ales în Italia, deoarece ei au ceva tradiție în a face motociclete off-road enduro. Însă, de ceva vreme au început să facă și motociclete stradale derivate din motocicletele astea de off-road. Așa că acest Caballero 500 Rally este de fapt un scramble de adventure cu origini interesante din lumea off-road-ului. Are un motor monocilindru de 450 de cm, produs de chinezii de la Zhongsheng, ce produce aproximativ 40 de cai. Cursa suspensiilor este de vreo 20 de cm atât pe față cât și pe spate, garda la sol este foarte mare, peste 20 de cm, și o greutate de doar 150 de kg la gol. Motocicleta este practic un dirt bike cu aspect de scrambler. Și credeți-mă că arată foarte bine, acest design chiar este atrăgător, însă costă peste 7.000 de euro. Deci, din punctul meu de vedere, este foarte scumpă. Și aici, sincer, pentru asta ultimă poziție, poziția 5 din lista de astăzi, am avut de ales între motocicleta asta, Fantic Caballero, sau Honda CRF 300 Rally. Și mi-a fost foarte greu să aleg, pentru că ambele au avantaje și dezavantaje. Însă am zis să vă povestesc totuși și despre brandul ăsta italian, Fantic, deoarece nu mulți știu despre această companie și eu am aflat destul de recent, dar am zis că merită menționat. Totuși, ei recent au achiziționat motorii Minarelli de la Yamaha.
Și poate cine știe pe viitor, chiar o să vedem niște motociclete mai interesante de la ei. Însă, să fiu sincer, acum, pentru ultima poziție de pe lista mea, prefer să aleg Honda CRF 300 Rally. Motocicleta asta am mai prezentat-o pe canal, așa că nu o să mai intru acum în detalii, însă este o Honda, este fiabilă, robustă și bună, din păcate doar de off-road. On-road este chiar destul de slabă, vibrează destul de tare odată ce treci de 90-100 km/h și sincer este și destul de scumpă pentru ce oferă. Însă cam astea sunt opțiunile disponibile la noi în țară. Aș fi vrut să avem și un Kawasaki KLR 650, ăsta nou, însă la noi nu se importă, din păcate, asta este. Dar, nu, revenind, cam astea sunt opțiunile când vine vorba de România, iar ca să fiu sincer cu voi, dintre toate motocicletele care le-am menționat în acest clip, eu aș alege fie un Himalayan, fie un BMW G310 GS. Pe amândouă le consider a fi foarte bune, a fi cele mai bune motociclete ieftine de adventure și, sincer, chiar mi se par cele mai bune din gama asta. Deci chiar mi se par cele mai ok din toată gama asta. Și cine știe, poate cu puțin noroc o să-mi cumpăr și eu una din astea două. Dar să vedem ce se întâmplă. Momentan a trecut și iepurașul și n-am primit-o cadou. Așa că cine știe. Na, eu mai sper. Bun, și cu asta am terminat. Sper că v-a plăcut clipul de astăzi și dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, deoarece o să mai vedeți și alte clipuri de genul. Și să ne auzim cu bine data viitoare, dragilor. La revedere!